Bun regăsit, dragii mei, pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Carli Marian, iar în episodul de astăzi vreau să discutăm un subiect care cu siguranță a trecut prin capul tuturor iubitorilor de orhidee Phalaenopsis, și anume de ce mor orhideele acestea atât de ușor. Ei bine, hai să afli răspunsul în minutele următoare. Ei bine, să știi că și eu m-am confruntat cu această problemă, și anume, de-a lungul timpului au murit destul de multe orhidee Phalaenopsis până să înțeleg cam cum stă treaba cu evoluția lor și cum trebuie îngrijite astfel încât să le putem avea an de-a lungul. Eu pot să spun că am orhidee Phalaenopsis de mai mult de 15-16 ani. Ei bine, haideți să vedem, haideți să discutăm ce se întâmplă. Haideți să o luăm cu începutul. În primul rând, în cazul în care o cumperi și nu o primești, trebuie să știi cum să alegi o orhidee sănătoasă. În primul rând, te uiți la rădăcinile ei. Rădăcinile ei trebuie să fie grisite, fie în cazul în care n-a fost odată, fie verzi, să fie intacte, să nu fie putrezite. De asemenea, te uiți ca frunzele să nu aibă pete brune. Asta înseamnă că nu are niciun fel de boală. Evident, trebuie să fie turcescente, să fie tari când le atingi, să nu aibă acea textură de moale, de flească. Și atunci înseamnă că putem achiziționa planta și ne asigurăm că este una sănătoasă. Și nu o aducem acasă și ne putem îmbolnăvi și celelalte plante. În cazul în care ți se pare că are alți dăunători sau ți se pare că sunt semne suspecte, nu face rău dacă îi aplici și un tratament fie insecticid, fie fungicid, ca să fii în siguranță că nu aduce acasă dușmanul printre celelalte orhidee. Ei bine, să revenim la subiectul nostru. În momentul în care ai cumpărat-o și ți se pare că substratul nu este format din scoarță de pin, într-o granulație oarecum medie, și se pare că are cam un măciniș, pentru că am văzut și situații de genul ăsta, îți recomand să o schimbi. Fie aștept să treacă înflorirea, fie o schimbi în momentul în care, imediat după ce ai cumpărat-o, într-un substrat care să fie propriu pentru orhideea Phalaenopsis. În momentul transplantării vei vedea că la bază are un cub nutritiv, este un material spongios cu capacitate mare de absorpție a apei. Este primul cub nutritiv în care plântuța tânără de orhidee Phalaenopsis a fost trecută imediat după ce a fost luată de pe mediu artificial de agar-agar și pusă într-un mediu care putea fi ușor de transportat și ușor de comercializat. Ei bine, acel cub nutritiv are capacitatea de a reține capacitate de absorție a apei mult mai mare comparativ cu scoarța, și atunci există posibilitatea să mențină un exces de apă la nivelul coletului și la nivelul rădăcinilor. Ei bine, acela trebuie eliminat pentru a preveni o putrezire prematură a rădăcinilor. Dacă am făcut și acest lucru, trebuie să avem grijă de udare. Pentru că pot să spun eu, la experiența care o am cu orhideele Phalaenopsis, rata de mortalitate în cazul lor este de circa 90% din cauza unei udări defectuoase. Fie nu udăm cum trebuie, fie la o frecvență prea ridicată. Am și filmuleț cum să faci udarea la orhidea Phalaenopsis. Mă repet acum să spun că o faci cu ajutorul unui porghives sau cu ajutorul unui lighean. Absorpția o facem de jos în sus, astfel încât apa să vină într-o cantitate cât mai redusă cu baza coletului, să nu existe posibilitatea ca apa să stagneze printre frunze. Și nu trebuie să o facem pentru o perioadă lungă de timp. Este suficient dacă o lăsăm până în 15 minute. Până în 15 minute se spune că este timpul maxim prin care velamenul, acel țesut care îmbracă rădăcina, va absorbi 100% apa pe care el o poate strânge. Și atunci nu e nevoie să o ținem mai mult, cum am auzit, că să le lăsăm peste noapte, chiar nu este nevoie. Ei bine, dacă facem udarea corectă prin absorție, atunci nu o face pe deasupra, pentru că am văzut cazuri când se udă cu dușul pe deasupra, să strâng toate în cadă și se udă cu dușul pe deasupra, pentru că atunci există riscul să ajungă apă la nivelul de prindere al frunzelor de colet. Și atunci nu facem altceva decât să creăm condiții optime pentru dezvoltarea agenților patogeni. Iar putrezirea coletului este una dintre cele mai frecvente. Și drept răspuns, încep să cadă frunzele și ne întrebăm, dar ce s-a întâmplat, de au picat toate frunzele? Ei bine, apa a stagnat la nivelul coletului și nu a făcut altceva decât să determine putrezirea lui. Și atunci a pierdut toate frunzele. Ei bine, te întreb, mai poate fi făcut ceva în această situație?
Da, ai nevoie să te încarci cu foarte, foarte multă răbdare. Primul pas este să aplici un tratament fungic, atât în partea superioară cât și în partea subterană din ghiveci, la nivelul rădăcinilor, să schimbi substratul și să-i creezi un microclimat similar cu cel al unei microsere, astfel încât să o lași să se recupereze în timp. Vei vedea că poate forma cheichii bazal, din acel ciot mic care a mai rămas, poate forma un cheichii bazal. Am văzut situații în care s-au format cheichii din rădăcinile din interiorul ghiveciului. Este uimitor cât de luptătoare poate fi această orhidee Phalaenopsis, numai că trebuie să aibă și puțin ajutor din partea noastră. În cazul în care udăm prea mult, avem tendința de a uda prea mult și au putrezit rădăcinile, o altă măsură pentru a preveni este să găurești pereții ghiveciului, astfel încât să se ventileze mult mai bine și să nu mai existe exces de umezeală. Dar, în cazul în care ai ajuns să putrezească complet toate rădăcinile, și în această situație mai ai o șansă. Evident, trebuie să tratezi din nou acel cioci, întreaga plantă, cu un tratament, să o tratezi cu un fungicid, astfel încât să eliberezi planta de orice boală. Și la fel să-i creezi condițiile optime pentru a putea forma noi rădăcinuțe, condițiile de unei microsere. Evident, aici chiar poți interveni prin aplicarea unei cantități mici de sfagnum pe care să-l umezești în apă cu atonic. Atonic este un stimulant, un stimulant de rădăcinare și de asemenea aduce și un aport nutritiv plantei. Nu aplicăm foarte mult pentru că în ambele cazuri, și atunci când nu are frunze și atunci când nu mai are rădăcini, planta se află într-un stres maxim, iar orice intervenție cu fertilizări, adjuvante în plus, nu face altceva decât să-i aducă un stres în plus și poate curma chiar viața plantei. Așadar, în ambele cazuri trebuie să te înarmezi cu răbdare și să aplici o îngrijire cât mai corectă. Evident, temperatura ușor mai ridicată, umiditatea ridicată și lumina vor ajuta în ambele cazuri ca planta să evolueze pozitiv. Ei bine, dacă respecti aceste sfaturi pe care eu ți le-am dat, cu siguranță orhideele tale vor fi sănătoase, nu vei mai ajunge în situația în care să spui că au putezit rădăcinile sau au căzut frunzele. Eu îți mulțumesc pentru vizionare, nu uita să o distribui și prietenilor, iubitori de orhidee, pentru a ști și ce au de făcut. Dacă nu te-ai abonat, o poți face acum, poți să activezi și acel clopoțel pentru a fi înștiințat în momentul în care postezi un nou filmuleț. Ce să spun? Să ne vedem cu bine data viitoare cu un nou filmuleț din această fascinantă lume a plantelor. Evident, te aștept și pe Facebook în grupul Carly Expertul tău în plante sau pe Instagram Carly Marian.